a fost vândută filiala de Dan Diaconescu, la Caraș-Severin a fost vândută filiala, la Sibiu, la Timișoara. Puteți urmări și în presă, puteți vedea peste tot. Dacă vreți, o să facem și o emisiune în care o să sunăm în direct foștii președinți și ei, ca și noi, au fost demiși în bloc. Noul președinte al organizației județene este Sorin Apostolescu, omul lui Hada, fost consilier până acum 2 săptămâni PNL, și-a dat demisia azi, mâine a fost numit președinte la PDD. Asta s-a întâmplat și cu asta ne-am confruntat și noi. Nu am fost de acord, am încercat să facem tot ce ne stă în putință să salvăm organizația. Am muncit de anul trecut din octombrie și financiar și uman, nu numai noi împreună cu toți băieții. Din păcate nu s-a putut. Ne vedem puși în fața unui fapt în care trebuie să alegem la momentul ăsta ce facem. Nu am vrut să luăm decizia singuri, am vrut să vă consultăm pe fiecare dintre dumneavoastră, să știm ce alternative avem. Noi am studiat un pic ceea ce se întâmplă la nivelul județului Hunedoara. Probabil Mircea Muntean va ieși președinte la Consiliul Județean. Pe noi ne interesează mai mult la nivelul... Bine, banii vor veni de la județ, dar la nivel de oraș există 2 candidaturi serioase. Hada, care de fapt ne-a distrus pe noi și organizația noastră, punându-și omul, și există Viorel Arion. Mai nou s-a înființat Mișcarea Populară, o organizație care cuprinde PNG, PNCCD, UNPR, PDL și ceva Mișcare Ecologistă. Vrem să stăm de vorbă cu fiecare, să știm exact ce facem. Sondajele de opinie și din discuțiile care le-am avut îl arată pe Viorel Arion ca și favorit la curs. Noi nu vă spunem votați pe X sau pe Y. Haideți să decidem împreună, pentru că sunt 2 alternative. Trebuie să studiem un pic platforma, program, ce a făcut Hada, ce vrea să facă Arion. Din ce am văzut până acum, din comunicatele de presă, și-a asumat crearea unui număr de 2000 de locuri de muncă, înființarea unui centru pentru câini, centre de colectare, proiecte pe energie verde, nu știm exact, probabil îi vom invita pe ambii, dacă vreți, în fața dumneavoastră, să ne expună platforma lor program, dacă sunteți de acord, să vedem în ce formă ne constituim și putem merge mai departe. Haideți să decidem împreună ce putem face, pentru că e păcat că ne-am strâns, am crezut în ideile noastre și trebuie să facem ceva. Ăsta a fost scopul întâlnirii. În ce formulă mergem, care rămâneți cu noi și în ce tabără ne vom alătura. Pentru că nu suntem un grup foarte puternic, din păcate. Am fi dorit să fim mult mai uniți, am fost mințiți, să nu credeți că e așa ușor să construiești o organizație, să aduni 600 de adeziuni. Faptul că îi suni pe fiecare, la fiecare întâlnire, faptul că faci pliante, afișe, săli, întâlniri, e un pic de efort. Asta e. Cine are energia necesară și dorește să creeze în compartii, să vadă cum e o experiență de genul ăsta. Dezamăgirea e foarte mare. Crezi și vezi, te uiți în fiecare seară și vezi la televizor poveștile cu 20.000 de euro, confiscăm averile la toți, îi împușcăm pe toți, sunt manipulări. Deci eu vă spun sincer, nu interesează ce se întâmplă la nivel local. Cu 7 miliarde sau cu 10 te duci la Dan Diaconescu și cumperi o organizație. Așa s-a întâmplat. Deci, dacă ni se spunea pe ce motiv am fost demiși, de ce și cum poți să treci un consilier PNL din echipa lui Hada, a doua zi să-l pui președinte, fără să fiți consultați dumneavoastră membrii. Ei în total sunt 37 de oameni. Atâta e organizația lor și vă garantez că nu vor scoate niciun consilier local. S-au adunat 37 de oameni la Rusca și au împărțit funcțiile între ei și se numesc Partidul Poporului Dan Diaconescu, filiala Hunedoara. Ca să știți. Bun. Eu o să vă întreb pe fiecare și poate să ia oricine cuvântul, să ne spuneți cum vedeți dumneavoastră rezolvarea problemelor și care este omul potrivit ca să le și rezolve. Haideți să luăm oameni din sală care ne pot spune una alta și să auzim cam cum văd ei problemele și ce se poate face. E așa, și o înțelege clară a lucrurilor. Hai să rugăm. Eu sunt aici ca invitat al lui Mircea. Am vrut și eu să vă văd. În primul rând vreau să vă felicit. Nu e ușor ce ați făcut dumneavoastră.
Nu-mi permit să vă dau sfaturi, dar cred că după munca pe care ați depus-o împreună, ați parcurs împreună cea mai grea dintre etape, care se numește constituirea unui nucleu politic, în cazul dumneavoastră, acum aveți în față un uriaș risc, acela de a vă împrăștia, de a vă disocia. Forța dumneavoastră rămâne ca grup. Dacă veți reuși să rămâneți în continuare un grup, puteți conta în alegerile locale, iar dacă în alegerile locale veți izbândi ca grup, aveți șanse de viitor. Îmi pare rău pentru ce vi s-a întâmplat. Poate, nu știu câți dintre dumneavoastră aveți experiență politică. Filmul, ca să zic așa, pe care l-ați trăit dumneavoastră, eu l-am mai văzut de multe ori. V-ați asociat din dragoste pentru orașul dumneavoastră, că nu văd altceva. Sunteți oameni simpli. Nu cred că aveți trecut politic, nu știu câți deputați, senatori, miniștri sunt în țara asta. În seara asta, aici, în după-amiaza asta, în sală, nu cred că sunteți miniștri sau parlamentari. Sunteți oameni simpli de Hunedoara. Sunt convins că v-ați adunat la oaltă pentru că vă pasă și pentru că orașul arată într-un fel anume. Și n-ați mai vrut să stați deoparte. Ați simțit pe pielea dumneavoastră cât de amar e să vă cheme cineva la o platformă politică interesantă, mă refer la Partidul Poporului Dan Diaconescu, pentru care platformă, pentru care idee, am tot respectul. În conținut, ce spune Dan Diaconescu, știm fiecare dintre noi, că țara asta s-a dus pe râpă, că orașele în care am crescut, în care unii dintre noi îmbătrânesc, că orașele țării se duc de râpă, e foarte, foarte adevărat. Din păcate sau din fericire, cum vreți să o luați? Pentru că eu nu mai vorbesc cu dumneavoastră ca și cu oricare oameni de pe stradă pe care încerc să-i conving să le pese. Faptul că sunteți aici dovedește că vă pasă fiecare dintre dumneavoastră și că vreți să vă implicați. Dar niște cuvinte frumoase nu sunt destul. Și asta ați văzut-o pe pielea dumneavoastră, niște cuvinte frumoase, niște vorbe frumos spuse, iar dumneavoastră ca hunedoreni. Cred că sunteți printre ultimii din România care mai cred în vorbe frumoase, pentru că eu nu sunt hunedorean, eu sunt de la Hațeg, dar părinții mei au lucrat în combinat, în Călan. Eu văd cum arată combinatul din Hunedoara, eu văd cum arată clădirea asta de la geamul nostru. Cine să vă mai mintă pe dumneavoastră cu vorbe frumoase? Mai ascultați vorbe frumoase? I-ați avut pe primarii ăștia care v-au spus, câți primari ați avut în ultimii ani? 4, pe 3 știu eu bine, îi cunosc personal, pe ultimii 3. Adică cine să vă mai spună dumneavoastră vorbe frumoase? V-au dovedit prin fapte că n-au făcut treabă. Așa că, dacă îmi permiteți să vă dau un sfat, sfatul meu este să nu vă risipiți. Oamenii care vor pentru că e mai ușor pentru cei care au doar cuvinte frumoase de spus, să vă ia pe fiecare dintre dumneavoastră separat. Dacă rămâneți un grup, forța dumneavoastră împreună e covârșitor mai mare decât forța fiecare dintre dumneavoastră luați separat. Ați parcurs o etapă importantă împreună. Nu vă bateți joc de ce ați câștigat până acum. Faptul că poate nici nu v-ați cunoscut până să vă adunați sub umbrela, împreună cu Mircea, împreună cu ceilalți oameni, sub umbrela idealului dumneavoastră pentru Hunedoara. Nu vă risipiți acum. Și nu-i mai ascultați pe cei care vă spun cuvinte frumoase. Căutați